Astăzi vă iau cu mine în schimbul de experiență de o săptămână pe care l-am avut la Paris, doar că înainte să începem cu vlogul, efectiv voiam să vă spun câte ceva despre cum am ajuns eu și colegii mei să mergem în acest schimb de experiență, în acest Erasmus. În primul rând, eu sunt elev la Colegiul Național Spiru Hare București și aici, pentru a intra în programul Erasmus, sunt două probe. Prima probă constă în verificarea cunoștințelor de engleză, ar trebui să ai un nivel în jur de C1, și verificarea cunoștințelor despre Uniunea Europeană. Și a doua probă constă în dosar, adică să ai cât mai multe olimpiade, concursuri și activități extracurriculare desfășurate în liceu. Cel mai mult cântărește proba scrisă, dar și proba de dosar poate face departajarea. Gata, nu vă mai țin și vă las cu vlogul. Tocmai ce am ajuns în Paris și au venit profesorii să ne ia cu mașinile lor personale. Mie asta mi s-a părut super mișto. Și noi am prins un profesor super cool și super tânăr, care ne-a dus la o patiserie din asta, la o patiserie franțuzescă și ne-a și cumpărat cât un croissant și cât un pain au chocolat. Și a fost foarte drăguț, ne-a luat cu mașina lui. Așa, deci am venit mai devreme la hotel. Puteți vedea un pic așa pe fața mea că s-a dormit un pic, am dormit vreo 3 ore. Ideea e că nu am prea dormit toată noaptea, gen am dormit 2 ore jumate noaptea asta, pentru că la 3 trebuia să fim în aeroport. Acum că am venit la hotel, hai să vă arăt și un pic camera, cam despre ce e vorba. Asta e ușa și cam așa, ăsta e view când intri. Avem 2 paturi, evident ăla cu toate situațiile, toate chestiile alea pe el e al meu. Acolo e geamul, o să vă arăt imediat și view și baia care e destul de decent, adică mi se pare super ok, chiar e mare baia, surprinzător. Am căutat pe net și o cameră la acest hotel costă cam 70 de euro pe noapte. Și cam ăsta e view. Suntem nu foarte departe de Paris, de fapt la o oră de Paris, mie nu mi se pare foarte departe. Acum o să mergem în Longjumeau, orașul în care este și școala gazdă la care vom merge de luni încolo, adică de mâine. Și n-am prea filmat foarte mult până acum, n-am făcut mare lucru. Am ajuns, am venit aici la hotel, era doar camera mea gata, doar camera mea și a lui Sasha. Și ne-am lăsat toate chestiile aici la noi în cameră și apoi am mers la Buffalo Grill, care e la doar, nu știu, 5-10 minute de aici, adică îl văd de pe geam. Și acum, cum am spus, mergem în Longjumeau să ne plimbăm puțin și să vedem orașul și apoi vom veni aici și de mâine mergem la liceu și la Paris. Această primă parte din vlog și de fapt această prima zi o să fie destul de scurtă, probabil mai ales aici pe vlog, maxim 5 minute aproximez eu că o să iasă, dar vom vedea. În fine, am venit pe aici prin Longjumeau, o să ne plimbăm un pic, colegii noștri sunt la o patiserie în partea aia vis-a-vis și noi am venit până la Domino's să-și ia Sofia o pizza. Eu sunt foarte happy, am dormit vreo 3-4 ore, cum am mai zis, și de-abia aștept ziua de mâine. Diseară probabil o să ne întâlnim cu toți în camera cuiva și nu știu, mai discutăm chestii din astea și cam atât. Trebuie să pregătim și cadourile pentru elevii de acolo. Și cam atât, ne vedem puțin mai încolo, vă mai las câteva cadre din Longjumeau. Bună dimineața, suntem aici pe scări, deci eu nu prea iau liftul, nu sunt mare fan. Ideea e că n-am mai filmat nimic aseară, am ajuns la hotel. De fapt ne-am mai plimbat puțin prin Longjumeau și apoi am ajuns la hotel și acum, bună dimineața, asta e fit-ul, foarte office situația. Și mergem la liceul unde avem schimbul de experiență. Ne-am urcat în autobuz acum, mergem spre liceu, am primit abonamentele astea pentru toată săptămâna, pentru, cred că toate modurile de transport din Paris. Ideea e că nu știu exact cât au costat, dar o să mă informez ulterior și o să vă las 32 de euro. Ok, 32 de euro, se pare, dar o să mă informez și o să vă las aici undeva pe ecran. Da, am avut dreptate, chiar costă 32 de euro și 40 de cenți abonamentul pentru o săptămână pentru toate mijloacele de transport din Paris. Și acesta este liceul Jean Perron, care este mai mult o școală profesională care pregătește elevii pentru a intra pe piața muncii. Acesta face parte din Academia de Versailles și din ce am înțeles este foarte deschis spre proiecte precum acest Erasmus în care am fost noi. În această prima zi am avut mai multe activități din astea introductive. Aici eu mă pregăteam să prezint unul din cluburile din liceul meu, v-am lăsat și o mică parte în care vorbesc.
Next up is Vlăstaru magazine, which is our literature magazine. Iar după asta am mers într-un tur al liceului lor. Puteți vedea și câteva clase, după cum am spus, fiind un liceu profesional, au clase care pun accent mai mult pe practică. Ideea e că nu prea se vorbește engleză aici, adică elevii nu prea vorbesc engleză. Ceea ce a îngreunat un pic comunicarea, însă în final ne-am înțeles cât de cât. După activități am mers la cantina liceului să luăm prânzul. Acestea sunt prietenele noastre de aici. În această primă zi mâncarea n-a fost deloc ok din punctul meu de vedere, dar în următoarele zile a fost mult mai bună, o să vedeți în vlogurile următoare. Deci, cam asta e liceul, ia arată-le un pic așa situația. Mulțumesc. Ideea e că studenții de aici, elevii, în fine, nu vorbesc deloc engleză. Care sunt primele tale impresii despre acest liceu Jean Perron din Longjumeau? Păi pot să spun că e bine dotat, adică na, e decent așa, au echipamente alea. Dacă mașinii se lege cu ei și n-ar fi language barrier, ar fi perfect. Da. Dragoș în momentul de față încearcă, cred că primește droge, ceva de genul, adică nu... Am plecat de la liceu, acum mergem spre Paris. Am ajuns la gară și de aici o să luăm trenul numai cu pe ziua de azi în vlog. S-a ajuns la Paris, țin cu ambele mâini de cameră. Mi-am băgat telefonul pe interiorul Gecii. Prima atracție la care am fost a fost Catedrala Notre-Dame. O catedrală cu adevărat interesantă și un aspect care mi-a plăcut este că nu ai nevoie nici de bilet, nici de rezervare ca să intri, este total gratis. Următoarea atracție a fost Muzeul Louvre, care este destul de aproape de Notre-Dame, unde evident nu am intrat înăuntru pentru că nu aveam timp. Însă și ne-am oprit și noi la o cafenea, se numește Café de Paris, din câte puteți vedea. Ideea e că mi-e foarte foame, din câte ați văzut prânzul nu a fost foarte consistent, prânzul de acolo de la liceu. Nu cred că ajungem azi la turnul Eiffel, sincer. O să vă arăt cam ce o să mâncăm. Pentru cine chiar am mâncat foarte bine și am dat în jur de 150 de euro pentru o masă de 4 persoane. Ne mai plimbăm puțin pe aici și am cumpărat și câteva suveniruri pentru colegii noastre, că suntem în Erasmus cu liceu și am zis că ar fi drăguț să facem așa un gest. I-am cumpărat ceva și surorii mele și acum mergem înapoi spre Notre-Dame, unde ne întâlneam cu tot grupul spre a merge înapoi la hotel. Băi, tu vieras de la... În caz că vă întrebați ce se întâmplă, am avut un moment dernier dans, că nu se putea, eram în Paris și aia a fost piesa copilăriei mele. Trebuie să băgăm un pic Asia Express continuă pentru că este ora 7:25 și noi la 7:30 trebuie să fim acolo. Daydreams of the... Hai să alergăm și noi cu ei, deci nu cred! Ne-am băgat și noi în maraton. Atenție, a se nota. Stați. Cât e ceasul? Cât e ceasul și unde suntem? Aici mă mândream că am ajuns la timp, ba chiar cu un minut mai devreme, însă asta oricum a fost prima și ultima dată în aceste Erasmus când s-a întâmplat, să ajungem la timp. Cam asta a fost cu primele 2 zile din Erasmus și așa se termină și primul vlog. Urmează să mai postez încă 2, așa că dacă v-a plăcut acesta, mergeți să le vedeți și pe următoarele, să vedeți cum continuă aventura noastră.